Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face citirea pentru vibrația numărului 11, pentru a vedea ce mesaje ne pot apărea, ce probabilități mai sunt în câmpul de energie de care ne putem folosi. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi și ce nu lăsați deoparte. Vă mulțumesc pentru sprijin, pentru suport, tuturor celor care sunteți deja parte din comunitate, iar celor care sunteți noi, vă urez bine ați venit, vă invit să vă abonați, să apreciați clipul dacă voi considerați că rezonați cu ceea ce veți auzi. Am puțin timp la dispoziție astăzi să-l facem să conteze. Numărul 11. Întuneric și lumină. Este un număr care ne ajută să depășim situațiile intuitiv, un număr maestru, un număr care ne poate ajuta să pătrundem în adevăr. În consecință și în tarot avem justiția. În unele seturi avem puterea. Ne putem folosi de ambele arhetipuri pentru a desluși misterul în această zi. Puterea de a mă ridica dincolo de orice conflict, provocare, supărare aș putea avea, dar și justiția. Îmi fac dreptate singur. Iar aici, în Lenormand, avem biciul, surprize, posibile conflicte care pot apărea, dar care nu mi-aparțin. Va fi foarte interesant în această zi cum privesc lucrurile, dacă mă implic sau nu emoțional în ce s-ar putea întâmpla în jurul meu. Pot apărea tot soiul de mici provocări, mai ales în chestiuni legate de partea financiară, mici șocuri în plan financiar, ceva ce voi ați crezut că se poate, astăzi vă poate cauza o mică supărare. Sau nu atât de repede pe cât ați crezut voi se poate soluționa ceva. Sau poate pentru unii dintre voi sunt întârzieri la plată ale salariului, sau poate voi sunteți în dificultatea de a face niște plăți dacă sunteți antreprenori. În tot cazul, singuri veți găsi o soluție, pentru că Venus, care este guvernatoarea banilor lichizi și aduce abundență, energie magnetică, atrage, este la 7 grade berbec. Tu singur vei reuși. 7. Faetonul. Tu singur astăzi îți faci dreptate. Pluto s-a mutat deja la 2 grade. Dacă te-ai bazat pe cineva și acel cineva te-a dezamăgit, nu o lua personal. Vezi tu cum rezolvi până la urmă toate lucrurile astea, pentru că ai capacitatea să o faci. Soarele este pe 21, aici la 21 de grade, lumea. Hai că până la urma urmei vei trece cu bine de provocările astea. Pot fi supărări la nivel emoțional, la nivel de stimă de sine. Cineva să-ți transmită un mesaj, tu să-l iei personal sau să înțelegi altceva față de ceea ce a încercat persoana respectivă să-ți transmită. Este o comunicare anevoioasă, să spunem, pentru că este și Mercur retrograd aici în berbec. Este ca și când ni se încurcă gândurile, dar cine este magicianul? Cine le poate descurca? Păi eu, tu, noi, voi. Să vedem mai departe. Uite că nu m-am uitat ce ascendent aveam. Rac ca și ieri pentru că n-am schimbat numărul, dar avem 26 și 23. 26 poate fi 8, deci din nou puterea, chestiuni financiare sau mici cheltuieli neprevăzute. Tot felul de diverse situații care ne pot apărea, dar pe care până la urma urmei le rezolvăm. Iar 2 este numărul înaltei preotese, 6 al îndrăgostiților. Aleg astăzi ce fac cu ceea ce trăiesc, cum navighez eu prin această zi, având în vedere că l-avem pe Marte în Pești, am avut conjuncția Marte-Saturn, navighez încet și sigur, lasă că toate trec, cam așa. Parenting, poate chestiuni legate de copiii voștri sau copilul interior din voi, astăzi are o suferință și reacționați precum un copil. Sau poate cineva reacționează precum un copil în contextul în care voi voiați să discutați serios despre ceea ce vă apasă pe voi acum. Sau colegii de serviciu, Casa 6, reacționează precum niște copii sau niște cursuri, programări, întâlniri se pot amâna. Nu o luați personal.
manifestăm până la urma urmei împlinirea dorinței. Vom vedea niște lucruri concrete. Poate unii dintre voi aflați acum, vi se dezvăluie ceva, este numărul Scorpionului. Scorpionul, fără să vrea, află secretele tuturor. Oamenii se duc și se destăinuie scorpionilor cumva. Este energia de așa natură. Uite că unii dintre voi puteți încheia acest ciclu și puteți obține ceea ce vă doriți, dar după cum spuneam, cu foarte mult calm astăzi și cu moderație, uite. Să fie bine pentru toată lumea. Asta este ziua, vom reuși până la urma urmei să ieșim din această provocare, dar într-o formă foarte disciplinată, foarte matură și foarte liniștită, să spunem. Persoană de foc, berbec, leu, săgetător. Dacă vreau prea repede ceea ce îmi doresc, s-ar putea să trag cu arcul la țintă și să ratez. Cam asta este tema. Iar aici temperanța ne spune fii echilibrat. Stai puțin că până la urma urmei rezolvi. Este vorba doar despre a-ți schimba viziunea și percepția despre fix lucrul la care te gândești tu în acest moment prezent. Te-a supărat cineva? Dă-i pace. Știți expresia praf de mers? Da, așa cum e și expresia praf de somn. Cu praf de somn ne dau oamenii ăștia, pentru că toată lumea e obosită și toată lumea ar dormi. Fix praf de somn. Citiți și voi printre rânduri. În zona relațiilor, regina de monede. În zona planului material, regina de spade. În zona planului emoțional, lumea. Uite, chestiuni despre bani care mi încurcă mie viața la nivel personal și sunt tăios, trebuie să spun ce am pe suflet, dar atenție cum spunem, pentru că poate fi letal, fatal, se lasă cu supărare care nu mai poate fi după remediată, dar până la urma urmei, hai că rezolv eu lucrurile de așa manieră încât nu are nimeni de suferit și toată lumea câștigă din asta. Dacă sunteți singuri, regina de monede spune că astăzi puteți să vă stăpâniți emoțiile, să vă stăpâniți gândurile, să fiți bine cu voi înșivă, pentru că, uite, aici, fie persoana la care vă gândiți voi de care poate vă place, este părinte și este încurcată din cauza că este părinte, dar până la urma urmei, cu moderație, veți rezolva lucrurile sau voi vreți prea repede, dar în acest moment atât se poate și este alegerea voastră dacă așteptați sau continuați. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva, dar este o persoană foarte impulsivă, foarte nerăbdătoare, a cărei pasiune s-ar putea să vină așa ca o bombă de iubire, dar care se stinge și repede. Deci atenție la aceste aspecte, pentru că în funcție de voi veți manifesta prezența cuiva nou în viața voastră sau prezența persoanei la care vă gândiți voi acum. Pentru cei care sunteți în familii deja, s-ar putea să apară aici ceva provocări cu ai voștri copii și voi să fiți nevoiți să vă păstrați calmul. Sau pentru alții dintre voi, poate dumneavoastră, doamnelor, pentru că este energie feminină, vreți niște lucruri și domnii din viața voastră sunt cumva cu capul în nori astăzi. Până la urma urmei veți rezolva singure, dar este alegerea dumneavoastră. Dacă voi vreți să faceți chestia asta pentru că sunteți pe cont propriu și în acest moment așa se poate. Sau luați lucrurile mai încet. Dacă nu puteți să vă descurcați în acest moment și aveți nevoie și de partener, lăsați lucrurile să se întâmple într-un timp mai organic, mai natural, atunci când trebuie. Pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie care să vină neașteptat și să vă panicați așa puțin, să vă surprindă. Mai poate fi și o zi destul de nervoasă, să ne enervăm, dar fix aiurea, aș spune eu. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici s-ar putea voi să fiți separați, să aveți și copii, să nu înțelegeți ce s-a întâmplat și în acest moment partenerul să nu se întoarcă neapărat spre voi, dar voi să vreți să livreze, să-și asume responsabilitatea măcar față de copii. Se poate face acest lucru și puteți obține, să spunem, niște beneficii materiale de la partenerul vostru, dar, din nou, dacă vreți să vă faceți dreptate, o faceți singuri, acționați pe cale legală, pentru că, uite, avem și săgetătorul aici, cam despre asta este vorba. Pe cale legală. Uite, mi-a ieșit un spânzurat întors. Spânzuratul întors spune că aveți soluții la îndemână. Și cei
singuri și cei care sunt în relații și cei care sunt separați, astăzi au soluții despre cum să trateze lucrurile acolo la nivel de relații, despre cum să le descurce și despre cum să triumfe acest echilibru al numărului 11. Este un număr al înțeleptului, este un număr care vorbește poate despre anturaj, despre grupuri, despre idealuri, despre visurile noastre. Ceva din ceea ce mi-am proiectat eu așa mental poate nu se întâmplă sau nu se întâmplă atât de repede precum vreau. Un pic de timp, să ne schimbăm perspectiva. Trece. Și avem pajul de bâte. Trece, va trece și se vor porni lucrurile, se vor pune în mișcare deodată. Atunci să fiți pregătiți pentru că va fi foarte, foarte interesant cum se vor desfășura ele într-adevăr. Cei care sunteți singuri, uite, cineva poate da buzna în viața voastră, realmente, dar să nu fie neapărat perechea potrivită. Ori voi să fiți mai realiști, ori persoana asta să aibă ceva, să ascundă poate ceva, și anume faptul că poate este într-un angajament deja sau căsătorită, sau ai să fie o piedică. Și spun piedică în sensul lingvistic, așa. Să fie o provocare în legătură cu copiii, se rezolvă. Cei care sunteți în relații deja formate. Aici este vorba despre voință. Hai să facem, dar uite că nu se poate în acest moment prezent. Sau hai să vedem cum facem. Pentru că până la urma urmei reușim să facem. Puterea este în mâinile voastre. Cei care sunteți separați, după cum spuneam, s-ar putea să aveți această nevoie, acest impuls să acționați astăzi, dar fie acționați cu înțelepciune, fie vă gândiți de 2 ori înainte, fie pe cale legală, dacă aveți copii. Ia uite, curtea, pe cale legală. Aici ne spune judecata și verdictul. Nu trageți concluziile pripit sau gândiți-vă foarte bine că s-ar putea toate aceste lucruri să vă cauzeze o supărare astăzi și peste 3 săptămâni să uitați de această zi și să vă supărați practic degeaba. Pentru alții dintre voi, dacă voi vreți o relație stabilă, ce se întâmplă acum în jurul vostru nu prezice chiar stabilitate. Deci potențialul să apară cineva există, dar apare cineva așa ca un crai, ca o creiasă, mai egoist, mai atent la sine. Și poate asta vă displace. Puteți întoarce acolo cărțile în favoarea voastră, dar cu calm, cu răbdare. Cei care sunteți în relații deja formate. Aici pentru voi s-ar putea să fie vorba despre acte, despre chestiuni serioase. Nu vă grăbiți, folosiți-vă de moderație, învățați de la părinții voștri sau aici părinții voștri vor avea un rol important să vă ajute dacă se mai aplică. Dacă nu se mai aplică, atunci copiii voștri, trebuie să țineți cont și de copii. Este o chestiune aici care are un impact financiar, dar și copiii sunt aici importanți în această poveste. Pentru toată lumea, astăzi tema copilului este importantă. Voi sau copiii voștri. Și energia vă spune să judecați bine în tot ceea ce vă doriți voi să faceți. Mai departe, cinema. Pentru că lucrurile vor începe, se vor desfășura, dar după ceea ce se întâmplă acum rămâne făcut. Rămâneți fie cu acest om, fie cu rana. Ce avem aici? Cabana din pădure. Ce interesant. Și o iau. Și vă spun și de ce. Vreți să faceți ceva, vă treziți singuri. Ieșiți din această încurcătură. Este vorba despre un act de curaj aici, despre a pune punctul pe ei, pentru că până la urma urmei rezolvați. Aici, orice s-ar întâmpla în aceste zile, rămâne făcut. Și atunci, de acolo, s-ar putea să vă fie greu să desfaceți o situație. Atenție și acționați cu prudență, cu moderație. Iar aici, cabana aceasta din pădure vorbește despre faptul că poate unii dintre voi deja nu mai sunteți fericiți, că sunteți singuri, vă copleșește singurătatea, poate cei singuri aveți o provocare pe care o duceți, poate cei care sunteți în relații deja formate, vreți să faceți ceva, aveți nevoie de ajutorul copiilor sau a partenerilor voștri și vă simțiți singuri, iar cei care sunteți în perioada de separare, faceți voi singuri pentru copiii voștri sau vă simțiți abandonați. Toate acestea au o soluție, pentru că voi singuri, chiar singuri, veți rezolva. Voi vă veți face singuri dreptate. Veți ajunge să vă simțiți în siguranță, în confort, veți găsi modalități prin care să vă simțiți în siguranță și în confort. Poate fi vorba despre achiziția unei case pe care o puteți cumpăra, dar
Atenție la pașii legali pe care îi faceți. Dacă cineva vă datorează ceva astăzi, nu vă enervați, pentru că până la urma urmei, ce vă este datorat se întoarce la voi. Ce este al vostru este pus deoparte. Veți vedea că acesta este potențialul. Chimie, atracție, scânteie și pasiune. Da, voi s-ar putea să doriți neapărat ceva anume și acel ceva ajunge la voi, indiferent că vorbim despre o persoană, indiferent despre ce vorbim aici, dar în timp divin, într-o ordine firească. Este această atracție în aer. Venus acolo în berbec face scântei, vă treziți cu admiratori, vă treziți cu declarații, cu lucruri inedite de astăzi pe mâine. Trebuie să fim și cumpătați. Divinul feminin și energie yin. Să luăm lucrurile pas cu pas, pentru că Venus acolo în berbec, care materializează, este într-un semn masculin. Ea este energie feminină într-un semn masculin și s-ar putea să vă comportați, spre exemplu, atipic vouă sau să vreți să faceți ceva ce în mod normal nu ați face. Doamnelor, fiți feminine. Faceți treburile pe care le faceți în mod normal. În altă ordine de idei, energia feminină, să știți că naște lucruri. Dacă vreți să faceți ceva, singuri veți reuși. Ia uite, surprize, bucurie neașteptată. Până la urma urmei rezolvați niște lucruri importante. Pentru zona aceasta a planului material avem aici Regina de Spade, care vorbește despre contracte clare, despre negociere, despre a nu lua lucrurile personal, serviciul e serviciu, viața personală e viață personală. Este vorba despre a privi foarte pragmatic și lucid și isteți astăzi, despre a nu ne da bătuți, nu ne dăm bătuți, pentru că asta spune și conjuncția dintre Marte și Saturn. Fă orice este necesar ca să ajungi acolo unde ți-ai dorit. Dar nu vorbesc despre a face lucrurile și a face dezastru în jur. Nu, ci a nu te da bătut. Tu vezi linia de final, este doar o chestiune de timp când ajungi acolo, în ritmul tău și este în regulă așa. Temperanța, moderație. Aveți niște discuții cu cineva la locul de muncă astăzi sau pentru bani, indiferent cu cine. Moderație. Încercați să fiți nu dulci în vorbă astăzi, corecți. Nu spuneți nici prea mult, nici prea puțin. Regina de Spade din nou. Spuneți adevărul, spuneți ce aveți pe suflet, dar nu într-o formă agresivă. Rostiți și articulați ceea ce aveți nevoie, pentru că până la urma urmei, dacă voi spuneți adevărul și intenția voastră este pură și corectă, veți reuși. 9 de monede. Până la urma urmei veți reuși să întoarceți o situație în favoarea voastră. Până la urma urmei, ce bani vă sunt datorați, îi primiți. Până la urma urmei, ce este al vostru se întoarce la voi. Este o energie bună. Puteți obține un serviciu, puteți aplica, puteți completa niște acte, puteți aplica pentru viză. Business. Exact cum am spus, nici prea mult, nici prea puțin. Nu este despre mine, nu este despre tine. Este despre această negociere. Trebuie să faceți ceva ce în mod normal nu făceați în copilărie sau vă era rușine sau de aici aveți o traumă, o frică. Confort. Vă este mai ușor, uite, putem să ne uităm la balanță. Balanța, dacă e Marte acolo, nu se ceartă. Balanța pleacă sau împinge omul de lângă energia balanței. Sau împinge omul de lângă el sau de lângă ea, spre exemplu, dacă nu mai vrea o relație. Fix despre asta este vorba. Curaj și spuneți ce aveți de făcut pentru că vă implică. Este vorba despre voi aici. Curaj și adevărul. Purtați-vă singuri de grijă. În zona planului emoțional se încheie ceva, scăpați de ceva. Și uite, iese soarele, scăpați de niște griji, veți dormi liniștiți. Scăpați de stres până la urmă. Și îndrăgostiți. Este o alegere. Fie cunoașteți pe cineva, fie, uite, sunt șanse să cunoașteți pe cineva. Eclipsa asta spune, uită-te către viitor, nu fi pesimist, lasă deoparte grijile. La nivel de sănătate, unii dintre voi trebuie să vă schimbați rutina, vedeți? Nouă, ăsta s-a întors ca 6 în casa rutinei. Mai multă grijă de voi și de sănătatea voastră. Și Regina de monede din nou. S-ar putea să fiți copleșiți de rutină, de grijile de zi cu zi, dar încercați să nu faceți doar asta, ci să faceți și lucruri care vă bucură sufletul și inima.
să luați lucrurile mai lejer, să vă bucurați de viață, judecata, o revenire, să lăsați lucrurile să treacă, este o revenire aici, o revenire la sănătate, este o revenire la vremuri mai bune la nivel financiar, este o revenire dintr-o provocare medicală pe care o aveți, este o revenire a cuiva în viața voastră, dar cu care trebuie să stați de vorbă foarte serios și să spuneți ce aveți pe suflet. Talismanele. Sunt practic 2 ași de spade. Se închide ceva. Vă eliberați de ceva astăzi. De ceva, de un proiect, de un stres, de o factură, de orice. Meriți, pentru că puteți, dar voi singuri puteți face chestia asta, uite. Voi singuri. Aici este un călăreț singuratic, este o călătorie, voi singuri. Și are legătură cu trecutul vostru sau cu ceva ce a rămas în urmă, cu ceva datorii. Fie recuperați niște datorii, fie încheiați niște datorii sau puteți, fie atenție la ce făceați voi în copilărie, că se trage ceva de acolo, la ora exactă. Uite, a venit vremea pentru abundență. Lăsați lucrurile să se alinieze într-un timp divin. Saturn în Pești, cu Marte acolo. Nu grăbi treaba, nu grăbi treaba, pentru că este potențial de tăiere. Deci când lucrurile nu se fac la timpul lor, mai bine previn decât să repar. Vorbiți cu cineva. Unul dintre voi vorbește mai apăsat, celălalt mai calm. Nu este aici un echilibru la nivel de discuție și uite bufnița, înțelepciunea. Ne vine inspirație, niște calcule care se rezolvă până la urma urmei cu niște acte pentru o relocare, pentru o călătorie, puteți călători, uite, ora 11 și 11. Puteți ieși dintr-o situație, este o călătorie, dar către altă linie, intrați pe un alt drum care se ramifică diferit și este mai ușor și mai bine pentru voi așa. Și inițiala B. Sau putem să ne uităm la ea ca la un 8. B de la bine, B de la business. Bani. Deci aceste lucruri pot avea legătură cu treburile astea. Trebuie să mai țineți cont de niște detalii și până la urma urmei veți rezolva. Veți fi bucuroși. Este mult verde aici. Este liniște și pace. Eu vă mulțumesc tuturor. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!